Bună ziua, sunt Mihaela Dragomir, medic primar oftalmolog în cadrul clinicii Arena Med, un loc în care consultăm atât copii cât și adulți. Eu am o experiență de peste 20 de ani în oftalmopediatrie și încerc să mă asigur că ofer servicii medicale de cea mai bună calitate pentru copii și pentru adulții care ajung în clinica noastră. Astigmatismul este un alt viciu de refracție al globului ocular. Se poate asocia fie cu miopie, fie cu hipermetropie și reprezintă o formă particulară a corneei, care în loc să fie sferică, este ovalară sau eliptică. În astigmatism, vederea este neclară, mai ales la nivelul detaliilor, atât la distanță cât și la aproape, iar corecția se face cu ajutorul ochelarilor cu lentile cilindrice, care pot să fie cu plus sau cu minus. În funcție de asocierea cu hipermetropie, lentila este cu plus sau dacă este asociată cu miopie, este cu minus. Astigmatismul nu reprezintă o problemă majoră a ochiului, mai ales dacă sunt valori mici ale dioptriei, dar ea trebuie tratată cu ajutorul corecției optice corespunzător măsurătorilor. În clinica Arena Med ne ocupăm de diagnosticarea și tratarea tuturor problemelor de refracție a globului ocular, miopie, hipermetropie sau astigmatism. Vă așteptăm pentru un consult specializat și recomandări adecvate de tratament în clinica noastră. Programările se pot face la telefonul pe care îl găsiți pe site-ul clinicii arenamed.ro.